Feștelița este cunoscută drept un sat inteligent, energetic, un model de dezvoltare durabilă în sudul Republicii Moldova. Trebuie să fii dezinteresat și doar axat pe problemele publice. Atunci rezultatele pot fi bune. Noi aici la Băleni permanent ne-am promovat localitatea, deoarece aici noi avem un patrimoniu natural deosebit. Am apucat de moși strămoși acest obicei cu soare, cu covoare, cu felul de ornamente, cu frunzulițe, cu bujor. Ietulie impresionează prin peisajele sale naturale. Satul este așezat pe malul lacului Hahul, unde aerul este curat, iar liniștea este deplină. O tradiție deosebit de importantă pentru Ietulie este vinul făcut acasă. Găgăuzii ietulieni cultivă viță de vie cu grijă și transformă strugurii în vin prin muncă. M-am născut pe un pământ unde culturile nu se separă, dar se împletesc. În mine trăiesc rădăcini găgăuzi, bulgari și românești. Aceasta nu este doar o moștenire, este familia mea și istoria mea. Fiecare cultură este unică în felul său, cu propria limbă, tradiții și memoria generațiilor. Мой край – это люди, красота и традиции, живущие в каждом доме. Aflat în zona Codrii Tigheciului, satul Borogani este înconjurat de natură, care a fost mereu sprijin și adăpost pentru locuitorii săi. În inima Codrilor Tigheciului, apele liniștite ale râului Algugel străbat satul. Astfel, acest râu a marcat o graniță istorică crucială pentru satul Borogani, divizând satul în Boroganiul rusesc și Boroganiul românesc în urma tratatului de la Paris din anul 1856, o graniță între Rusia și Moldova. În așa fel se înstrăinează tatăl de fiu și mama de fiică. Din moși strămoși se povestește că pe aici a trecut voievodul Ștefan cel Mare. La marginea satului se afla pe atunci o livadă de mere. El a gustat merele și, fiind foarte gustoase, a numit acest sat Mereni. Pe oaspeții care ne vizitează localitatea îi întâmpină simbolul satului, mărul uriaș din Mereni. Parcul central este locul unde se adună satul întreg, pentru plimbări, pentru joacă, pentru reculegere și pentru sărbătoare. Tot aici se regăsește și muzeul în aer liber, înființat în memoria deportaților, o pagină dureroasă din istoria satului și a țării. Hâncești este un oraș al oportunităților, locul din care pornește în lume cu demnitate și mândrie. Unul dintre cele mai remarcabile atracții din Hâncești este complexul Manucbei. Acesta cuprinde mai multe clădiri impresionante, Palatul Princiar, Casa Vechilului, Castelul de Vânătoare și Turnurile veche. Satul meu scăldat în floare, cu ferestrele spre soare și cu mândre lăpușnițe, parcă-s niște garovițe. Bine ați venit la Lăpușnă, un sat cu rădăcini adânci în istorie, tradiție și identitate. Tradițiile dau viață satului. Uratul, colindele, semănatul și spectacolele ansamblului Lăpușnița păstrează vie identitatea locală și spiritul autentic moldovenesc. Lăpușna nu este doar un loc pe hartă, este o stare, o poveste și o moștenire care merită descoperită.